de folos? Da. S-a dus, ai văzut Fănică, ai auzit și Ghiță nu mai vine. Fănică, ne amenință o nenorocire grozavă. Taci, vine cineva. E Ghiță, desigur. Sluga! Cine e ăsta? Ce poftești dumneata? Eu? Eu sunt alegător. Cum te cheamă? Cum mă cheamă? Ce trebuie să spui? Cum mă cheamă? Vorba e, sunt alegător. E turmentat? Dracu să-l ia. Nu e nimeni afară. Lasă-mi intre aici toți bețivi, toți nebuni. Haide, ieși. Tu sunt turmentat cu oameni, Joicico. Las că ne cunoaștem. Mă cunoaște Coluzaria de la 11 februarie. Dar vorba e, eu pentru cine votez? Trimite-l, Fănică, dă-i drumul. E amețit de tot. Fii bun cetățene, du-te, altă dată mai vorbim. Dar ce să vorbim altă dată? Acum ce treabă avem? Nu vă uitați la mine că sunt așa de făcut-o de oaie de tot. Fii bun, omule, și înțelege. Eu am găsit o scrisoare. O scrisoare? Da, o scrisoare. O adumitare către Coana Joițica. Am găsit-o alaltă seară pe drum. Vezi, dumneata, vă ține de alaltă seară până azi dimineață, tot într-un chef. Mizerabile! Lasă-l, Fănică, să vedem. Lăsați-mă să vedeți. Când am găsit-o, am deschis-o sub felinaș să o citesc. N-apucai să-i spre... Lunga este prea poate ca și a dormit. Vezi, dumneata, fă-ți idee! Dă-i cu bere, dă-i cu vin, dă-i cu vin, dă-i cu... Mizerabile! Ce ai făcut? Mă scudui! Mă scudui! Type of keys, no alcohol, cause I'm a little too young to drink. Got the grit to myself, let me think. What should I do? Why don't y'all tell me? Please, Puțin atenție aici, vă rog frumos. Eleevul nostru, Stancu Mihai, a terminat desenul despre care vorbeam mai devreme. Arată. Să vadă lumea ce talent are. Sperăm că v-a plăcut. Dacă dorești, poți să lași acolo să mai admiri, da? Nu, pune-l acolo. Undeva acolo. Mulțumesc. Fetelor, voi cum stați cu treaba asta? De când nu v-a mai făcut un băiat o declarație de dragoste? E bine, în continuare, Cristea Constantin speră el că vă va sensibiliza cu o declarație de dragoste. Să-l urmărim. Sperăm că așa va fi. Îi faci declarația de... Nici nu cred că tu ești avizat acum. Aș vrea să invit domnișoara prezentatoare. De mult o declarație de dragoste. Tu ești asemenea unei lacrimi din ochii mei și de aceea eu toată viața mea voi fi numai fericit și cu zâmbetul pe buze, deoarece mi-e frică de clipa când voi plânge că tu vei pleca și te voi pierde. Ție, iubito, îți doresc astăzi această floare în recunoștința iubirii noastre. Vino să iei trandafirul. Lasă că ți-l ține dacă vrei. Te rog. Nici Grie Janina, Popescu Mihaela și Buzatu Alexandru nu se vor lăsa mai prejos, ci ne vor destinde, interpretând un moment comic din opera celebrului Caragiale. Haideți să-i urmărim și pe ei. Atenție la tine. Haideți să-i încurajăm un pic, aplaudați și pe ei. Vezi,
Puișorule! Nu! Să moară mamare! Să moară! Ați-o pe mamare, că trece! Parcă și-a de mai bine cu peretul! Lasă-o încolo că prea e nu știu cum. Auzi, dumneata, pălărie nouă și biletul. Să fie el sănătos, să poate mai bună! Dacă mămițica nu put, Tine nu vreau! așa, lasă. Las că știu eu că te prefaci. Ți-ai găsit pe cine să înșeli? Cine mă pupă? Uite, ciucalată. Puișorule, nu mai scade capul pe fereastră! E lucru mare, tu te nedeștept! E ceva de speriat, parol. A terminat? Vă mulțumim. În continuare, Năstase Mădălina va încinge atmosfera cu un dans oriental. Ağzımda sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden vuruldum, sahibin olamadım ya. Sarma erkek çilesini şımarıp değişti bu dünya. Çekmiş kaşıma gözüne sürme dudaklar kıpkırmızı kırtıyor. Bir de karşıma geçmiş utanması ya. İnadıma inadıma sırıtıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gibi fındık kıran, yılanı derinden çıkaran, kaderim püskül belam, yakalarsam. Seni gibi fındık kıran, yılanı derinden çıkaran, kaderim püskül belam, yakalarsam. Ocağına düştüm yavrum, ocağına düştüm yavrum, sıcağına düştüm yavrum, el aman. Ocağına düştüm yavrum, ocağına düştüm yavrum, sıcağına düştüm yavrum, el aman. Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzımda sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, her güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül belam, yakalarsam. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül belam, yakalarsam. Ocağına düştüm yavrum, ocağına düştüm yavrum. Foarte frumos, îți mulțumim frumos. Din lipsă de inspirație, gogopul nostru următor, Barbu Cristian, a vrut să fie cât mai original, ce dans, ce muzică. El spune Bandu, să-l auzim. Once again, it's the darker nigga, and it's Parker nigga, with the partner nigga, with the darkest nigga. Era odată un mare pirat, iar acest pirat se distra punând întrebări încuietoare capitanilor de pe vasele pe care le cucerea. Într-o zi a cucerit un vas francez. Îl ia pe capitan și îl întreabă: Capitane, am 2 pachete de țigări, tu câte ești în stare să fumezi? 1, răspunse acesta înspăimântat. Mâine ești decapitat, a răspuns greșit. Apoi cucerește un vas britanic. Aceeași poveste a capitanul: Capitane, am 3 sticle de whisky, tu câte ești în stare să bei? 2, răspunse acesta. Mâine decapitat, a răspuns greșit. Cucerește apoi un vas fără drapel. Capitanul vasului nu a participat la luptă. Îl întreabă pe marinar de el. Acesta îi spune că este beat mort în pârniță.
Se duce la el. Capitane, ți-am cucerit vasul, ți-am furat comorile, acum oamenii tăi sunt prizonierii mei. Hai că mi-ești simpatic. Fii atent, capitane, spun câteva întrebări. Am un pachet de țigări. Tu câte ești în stare să fumezi? 2, că mai am eu unul. Bravo, bravo. Fii atent. Am 3 sticle de whisky. Tu câte ești în stare să bei? 4, mai am eu una. Bravo. Mai am o întrebare. Am 3 neveste. Cu câte ești în stare să faci dragoste? Cu 4. Care mă, că sunt doar 3. Păi nu ți-am spus că mi-e simpatic. Ultima, dar nu cea din urmă, Mircea Carmen, va dansa alături de colegele ei. Haideți să urmărim și pe ea. Are you deaf? I said start with me. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it, move it. Ready, steady, go. I was down to get physical. Ready, steady, go. I was down to get physical. Ready, steady, ready, steady, ready, steady, ready, steady. Ready, steady, go. I was down to get physical. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it, move it, move it. Damn, girl. That's some big ass balloons you got there. Yeah, let's go. Hold up. Feel up. Grab up. Touch up. Kiss up. Squeeze up. Love up. Hold up. Feel up. Grab up. It's a big Are you deaf? I said stop like the bass when it pump, pump, pump. Now hard, hard, hard. Keep on, keep it long, long, long. Now Mark, nigga, gotcha. I went a long time to get on to you, but now look at you, man. You want to hear the most annoying sound in the world? Let's begin.
nu? Foarte original. Ne mulțumim băboșilor pentru prestațiile făcute și rugăm jurul să fie cât mai obiectiv. Sunt din ce în ce mai surprinzător boboceniști. Va fi într-adevăr foarte greu pentru jurul să aleagă. Dar cine va primi în cele din urmă premiul cel mare? Reamintim că la premiile bobocilor au contribuit următorii sponsori. SC Constantin Bec SRL, Coafor Blondi, Diogene, Coafor Florența, Notar Public Constantin Rodica, Notar Public Marinescu Iulia, Tel Drum, Interdigital, Bar Robi, Soare Alexandru, Avon și LM Construct. Hai să recapitulăm. Ce am prezentat până acum din program? Și modă, și dans, și eu cred că totul lipsește ceva. Da, nu există bal fără prezentare de modă sau fără dans. Da. Dar prezentarea de modă și dans în același timp, ați mai întâlnit? Clasa a 12-a G a reușit să combine totul în prezentarea următoare. Să-i urmărim. Și nu mă întreba de ce. Nu răspund, mă sun și îți dau doar o clipă. Nu ai observat că
le spună mereu ce vor toată săptămâna. Să-mi faci mereu pe plac, să mai duci într-una, să-mi spui cât de multe atrag toată săptămâna. Să-mi faci mereu pe plac, să mai duci într-una, mereu pe plac, să mai duci într-una, să-mi spui cât de multe atrag. Să-ți spun într-o zi că te plac, probabil mai mulți se urcă la cap. Într-una mă sun, eu mă întreb chiar nu crezi că aproape de ce spui nici tu nu mai crezi. Îi rogi pe toți prietenii tăi să mă sune mereu. Merg pe toamnă. Ce spuneți ție sintagma asta? Începerea școlii? Balul? Orele? Tu? Plouă, plouă, plouă. E toamnă, e tuse, e somn. Și frig și burează și galben trec bolnavi copiii de la școală. Place Bacovia? Norocul tău! Elevii de la clasa Z12-AD ne introduc într-o atmosferă bacoviană. Haideți să-i urmărim! Seara, liceu, cimitir al tinereții mele, pedanți, profesori și examene grele, și azi mă înfiori. Liceu, cimitir al tinereții mele, liceu, cimitir cu lungi coridoare, azi nu mai sunt eu și mintea mă doare. Nimic nu mai vreau, liceu, cimitir cu lungi coridoare. Trecând pe strada ta, pe care nimeni nu mai știe, al nopții poșne te evoca. Când nu mai știi ce să faci, ai putea să încerci să taci. Important să înțelegi că e riscant. Cântau la radio populare, aperitive, dățuică și măsline, legende clasice, într-un castel departe, secolul al XVIII-lea, ceaiuri, pișcoturi și academi. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. I'll take you to the candy shop. Yeah. Wanna taste of what I got? I'll have you spending all you got. Come on. Keep going till you hit the spot. Wanna taste of what I got? I'll have you spending all you got. Come on. Keep going till you hit the spot. Salcând i-or povesti, o mamă, blândă mamă, privește-ți fiul sau fiica. De vindec sau chiar de tulburări, nu-i niciun păcat când vinul bun, dacă bei mai cumpătat pe onoarea mea vă spun.
Să-mi cânt cine sunt, beat la sfârșit de leat. Ani s-au dus, sună cântul meu. Ani stau meditând să beu. În cazul că bând de fără vreun rost, nu-i cerc vițios și nici vinul prost. Nu-i vinul ghiurghiuliu, tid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 a. Nu-i vinul ghiurghiuliu, tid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 a. Nu-i vinul ghiurghiuliu, tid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 a. Cules toamna pe târziu, tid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 a. Cules toamna pe târziu, tidididididididida. Sunt câțiva morți în oraș, iubito, chiar pentru asta am venit să-ți spun. Pe catafalc de căldură în oraș, încet cadavrele se descompun. Cei vii se mișcă și ei descompuși, culutul de căldură a sudat, e miros de cadavre, iubito, și azi chiar sânul tău e mai lăsat. Sigur, aș încerca să te fac să mă vrei, să mă simți, te rog, deschideți inima.